Începem a doua filmare în Castelul Holmes din Chicago. Foto pe Wikipedia, alte camere erau folosite, celule pentru fiecare măreau un set de foame și deshidratare. Inițial, proprietarul unei farmacii, Holmes, a renunțat la afacerea cu medicamente și a preluat conducerea unui hotel, Castelul Morții, așa cum l-au botezat localnici. A fost transformat treptat că au speții să aibă habar de ce se petrece. În clădire, Holmes a construit un labirint format din camere de tortură, camere de gazare și camere etanșe, în care își lăsa victima să se sufoce lent. Asta este hotelul. Alte camere erau folosite drept celule pentru victime în care mureau încet de foame, deshidratare. Hotelul a fost vizitat de sute de clienți, în special perioada expoziției mondiale de la Chicago 1993, și mulți dintre ei n-au mai plecat niciodată de acolo. Vulnerabile erau în special femeile tinere, care Holmes le ademănea în hotel și le seducea, apoi le arunca în beci pe un tobogan special. După ce mureau, femeile ajungeau în camere de secții unde Holmes experimenta pe ele. Ce rămânea din cadabre ajungea în mâinile de acid, care de var pe care Holmes le construise și de var pe care Holmes le construise. În final, bărbatul a fost prins și a fost condamnat la spânzurătoare. După moartea lui Holmes, Castelul Morții urma să fie transformat într-un muzeu, dar a fost mistuit de placă în august 1895. Așa. Joe Mancini era cunoscut pentru, era cel mai cunoscut dintre postul cel mai cunoscut criminal în serie asta. Bărbatul ținea promesele, apăra cunoscut pentru numărul de victime și pentru ce a făcut cu ele după moarte, sau ce le-a omorât. Torture Herman Goldberg, mai 16 1861, mai 17 mai 1896. Peter Gnonus, care Howard Holmes, așa cum Peter non was American con artist and serial killer active between 1891 and 1894. By this time of his execution in 1896, Holmes had a linked criminal career and included insurance fraud, forgettable swindling, 3 or 4 bigamous marriages, horse thief, and murder, known as the Beast of the Chicago, the Devil of in the White City, or the Torture Doctor. His most notorious crimes took place in Chicago around the time of the World's Columbian Exposition of 1893. Was convicted and sentenced to death for the murder of Benjamin Insel, has accomplished in several of his crimes. Harvey Holmes confessed to 27 murders, including those of some people who are very variably still alive. It's believed that he also killed 3 of Pilsner children, as well as 3
the child of the one mistress and the sister of another Holmes was a hundred of my of the no chasse. But much of lore attacked Holmes concerns the so-called murder castle, a a three-story building, a three-story building. But he compressed on his W63 Street in Chicago, Illinois. Details about this building, along with many of these alleged crimes, are considered exaggerated or fabricated or sensationalistic tabloid pieces with some accounts estimated as body count could be as high as 133 over those. Many of these inaccuracies have persisted due to the combination of ineffective police investigation, hyperbolic yellow journalism, and period which are often cited in historical records. Kama da marca cajun jet